Bună, fetelor! Bună tuturor! Eu sunt Janina și Ele Mateo și bine ați venit pe canalul nostru! Astăzi o să facem un tag în care să vedem dacă ne cunoaștem unul pe celălalt. Haideți să începem cu întrebările. Care este porecla ta? Care este porecla mea, Mateo? Peluche, că e numele, nu significa... Nu significa pelușă. Peluche. Però lui, el zice peluche, eu spun peluche. Și... Porecla lui Mateo tot peluchino, e peluchino. Eu peluche, lui el peluchino. Ok. Care este culoarea mea preferată? Albastru. Albastru. Bravo, Mateo! Culoarea preferată lui Mateo este maro. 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 Se cheamă, se spune maro în românește. Da. Da. Ok. Haide mai departe. Un lucru care eu nu suport din corpul meu. Ce nu-mi place mie la mine, din corp? Faptul că se zice în carne. Zice faptul că eu sunt grăsuță. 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 Ia spune grăsuță. Grăsuță. Li se zice frumos sună? Grăsuță. Grăsuță. Acum trebuie să spun eu un lucru pe care Mateo nu-l suportă din corpul lui. Nimic. El se place așa cum este, el nu are nicio chestie care nu-i place. Este așa, Matei? Da. Da. Să pupă singur, că a zis că îi place rău de tot de el. Se narcisista! Haideți, mă... Mi-am băgat un deget în ochi. Aole, mă. Haide mai departe. Haide mai departe. Ok. Ce sport am făcut eu? Gimnastică. N-am făcut niciodată gimnastică eu. Atletică. Atletism. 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 Bravissimo. În schimb, sporturile pe care Mateo le-a făcut, a făcut basket și not. Haide la următoarea întrebare. Cine sunt prietenele mele cele mai bune? Prietene. Ale tua amiche. Alexandra. Te salut, Alexandra. Salut pe Alexandra că trăiește în Turcia. Ea spune, ciao, Alexandra. Ciao, Alexandra. Zi, salută-l pe Numan. Salută-l pe Numan. E suo figlio. Newman, credo. Newman. Newman. Newman o Newman. Și gata, din mama n-are prieteni. Ok. E, în schimb, prietenii lui Mateo sunt... Este Federica. De Federica. Trebuie să le arătăm că noi ne cunoaștem unul pe altul. Dacă tu spui tu cine sunt prietenii tăi, cum te cunosc eu pe tine? Prietenul tău este Vittorio. Care este moldovean, nu? De la Republica Moldova. Este Federico, Francesca, toată clasa. Silvia, Sofia, tutti. Toți, toți copiii. Toți copiii. Toți copiii. Toți copiii. Ce canale eu urmăresc eu pe YouTube? Românești? Bă. Nu știe, Mateo, ce canale urmăresc eu românești? La Niapeta. La Niapeta, că e o italiancă. În schimb, Mateo urmărește, nu urmărește canale românești, că nu prea le are cu româna lui. El urmărește pe Tuberanța, Cicio Gamer, sunt niște youtuberi italieni. Nu știu că tu știi la Tubera Română de Manda. Haide mai departe. Dulce sau sărat? Ce-mi place mie? Dulce sau sărat?
Dacă puțin dulce. Dulce sau sărat? Amândouă. Amândouă. Delicios. În schimb, lui Mateo îi place dulce. Lui Mateo îi place dulcele, adică? Care dulce îți place ție? Nutella. Nutella. Cele mai mari frici ale mele. De ce am eu frică? De la ce ai de... De topi. Mi-e frică de înălțime și de șoareci. Cu șoareci. Șoareci. I-a zis șoareci. Șoareci. Bilis. În schimb, frica lui Mateo este... Nu mă tăi, e frică de Hulk! De Hulk! De ce mă ți-e frică de el? E frică tare, mi se pierde din... De ce ți-e frică de el? Nici măcar nu puteți să-i spunem numele? Nu! Nu, haideți mai departe. Trei dorințe care ale mele, vizidei. Ce dorință are mama în viață așa? Să slabă. Să slabă. Că lor mama pe el. Să fiu slabă? Si. Și? Formă încă două. Dimensia din primire. Să mă fac doctoriță? Si. Doctoră infirmieră. Și? Păi mânca una? La tine. Să fiu actriță? Și? Păi sunt bătrână, mai fac actriță acum. Tu ai spus că nici nu mă vrei ca actriță. Așa, haideți mai departe. Dorințele lui Mateo sunt trei. Sunt o infinitate, adică să-și mai cumpere un joc pentru PlayStation 4. Poate de Crăciun, dacă el e cu minte, moșul îi aduce ceva. Al doilea, a doua dorință lui Mateo este un alt joc pentru Play. Al treilea joc, un alt joc pentru... Mateo cumpără jocuri cum ne cumpărăm noi rujuri. Este așa? Fiecare cu nebunile lui. Hai mai departe. Câți logotnici a avut mama ta? Continuați. Papa? Întru papa? Tata! Tata meu! Bravo! Eu! Da, Marco! Și Marco. Tata lui și Marco. Haide mai departe. No. Mateo, în schimb, a avut o grămadă de logodnici. Adică, Viviana, când era mică, era o brunețică așa frumoasă. Pe urmă a avut o braziliancă, Rebecca. Cu părul creț și slăbuță frumoasă. Îi plac brunetele lui. Brunetele. Brunetele. Pe urmă a avut-o pe Ramona care l-a trădat. Era s-o bat pe aia. Că și-a permis să facă să sufere băiatul meu. Și acum Mateo de câțiva ani este singur, pentru că așa a ales el să fie singur, pentru că a zis că e mai bine să fii singur decât să suferi după femeile astea nebune. Este așa, Matei? Hello, mio, mande, mio, ama. Și... Haideți mai departe. Ce materie de școală urăsc eu? Da, storie. Eu urăsc storia. Eu, Janina. Geometria. Geometria, nu-mi place geometria, dar matematica îmi place foarte mult. Si! În schimb, Mateo urăște toată matematica, toată. De ce nu-ți place matematica? Nu înțelegi? Nu, înțeleg, sau că e complicată. E complicată. În schimb, ce materie îți place ție mai mult? Istoria, antologie. Istoria și literatura italiană. Si. Ce meserie vrea mama să facă când o să fie mare? Mateo vrea să fie detective, no, regista. Regist. Cum se spune în italiană românește regist? Tu ce vrei să te faci? Detective? Si. Polițist? Nu. Să arestezi lumea? Păi eu detective. Ok. Haide mai departe.
O altă întrebare, o calitate bună a mea. Ce calități bune are mama? Este dorese. Mateo, în schimb, are calități foarte, foarte, foarte multe. E frumos, e dulce. Cum? Nu e adevărat că ești frumos? Păi da, tu ești frumos, tău. Ești iubitul meu frumos. Ești inteligent, ai o grămadă de calități. În schimb, un defect al mama. Ce defect ai, mama? Că sunt un pic grăsuță. Un defect al lui Mateo sunt acest păr care este oribil și sașa în sus și într-o parte și părul. Defectul lui Mateo este părul. Nu ne vedea. Tu ai părul urât. Nu ne vedea. Păi stai sculat în sus. Nu mă văd. Păi dacă e sculat în sus, e urât. O altă întrebare, ultima. Spune ceva drăguț despre mine. Un compliment. Am un compliment și că sunt frumoasă și că ești foarte frumos. Că am părul frumos. E nasul frumos. Și nasul frumos. Și bucuța frumos. Și bucuța frumoasă. Avem o bucuță care de pâzie. Trebuie să spun și ceva frumos despre tine. Da. Că ți-e somn tare la ora asta. Că acum ne punem la culcărică. Și Mateo nu se mai joacă la play astăzi. Pentru că e somn. E somn, e adevărat că e somn. Și... Da. Ți-e somn? Da. Eu vreau să spun ceva lui Mateo. Să fii mereu așa frumos. Nu așa de acum. Tu ești frumos. Sine, da, să nu. Să fii așa mereu cum ești acum, să nu te schimbi niciodată. Să nu mai întușești în față, să nu mai mă scuipi. Și să stai părul ăsta că e tare urât. Da? Nu. Da. Nu. Ba da. Da. Ba da. Vă mulțumim, video s-a terminat, sper să vă placă. Like, așa cu degetul sus, ia să arătăm degetelul sus, nu ăsta, ăsta. Așa doare, așa te pușcă, pac, cu ăsta, așa. Și dacă video v-a plăcut, lăsați în comentarii și dacă vreți să mai facem video așa noi amândoi, să ne spuneți. Vă pupăm, mua. Și salutăm toate fetele de pe YouTube, vero, Mateo? Da, sunt bune fetele!